Hei, salutați bine găsit la un nou episod. Și am văzut că asistrele nu am putut să mai filmez că aveam niște mici defecte la car parking și nu mai mereu. Și l-am șters și l-am instalat din nou. Și uite, dacă strângem 20 de abonați, o să dau mare giveaway. Mașini de 2000 HP. Astea de 2000 HP. Deci da, uite asta o dau. X5-uri care le-ați văzut. Astea de 2000 HP. Nu, acum o fac. Uitați cum se face mașina. 51. Sau nu. Dacă vă dau eu o mașină de 2000 HP, uitați, asta de 1000 nu știu cât. N-am putut să fac. Așa, dai înapoi. Așa. 51. Ai luat mașina de 2000 HP. Așa. Ai făcut așa. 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 Și dau să pun pauză că trebuie să fac. Și da, astăzi eu Mercedes. Uitați, îl dau și pe acesta. Crom. Și o să o vindem. Stați așa. Și da, mașina crom. Start. Să vedem dacă mai are. Merge, tată! Și da, o să o vindem. Start. Și tu, ce? Și dacă am atât cu acest episod,